Bună tuturor! Pentru că mai este atât de puțin până când micuții noștri vor începe școlile, respectiv grădinițele, am ales din bibliotecă o carte super interesantă care îi va ajuta pe micuți să învețe cuvinte limba engleză într-un mod distractiv, apăsând pe butoane. Se numește Listen and Learn Get Ready for School. E o carte recomandată începând cu vârsta de 3 ani. Are în spate un buton pe care trebuie să-l acționăm și în interior avem un plic ce conține 4 cartonașe pe care eu le-am scos deja să-mi fie ușor să vi le arăt și un suport în care vom introduce cartonașele. Trebuie acționat butonul Go Circle, square, cuboid. și apoi doar apăsăm pe imagini. Avem 4 cartonașe cu imagini atât pe o parte cât și pe cealaltă, în total 128 de cuvinte și avem așa: at school, school day, art time, story words, numbers și shapes, letters și letters and symbols. Voi alege un cartonaș, at school să spunem, pe care îl voi introduce în suport. Apăsăm butonul Go. Chair, lunchbox, clock. Și apoi apăsăm pe butoane. Cuvintele sunt spuse de un nativ, astfel micuții se vor distra apăsând pe butoane și învățând cuvinte în joacă, ascultându-le. Dacă vă place, vă aștept cu comandă.